Confederația Europeană a Sindicatelor pledează pentru adoptarea unei legi care să stabilească o temperatură maximă la locul de muncă în Europa, după ce continentul s-a confruntat deja cu două valuri de caniculă. Conform Digi24, doi muncitori au murit săptămâna trecută din cauza insolației în Spania. Ilanțul chiar s-a înrăutățit, serviciile de urgență din regiunea Madrid anunțând decesul din cauza insolației al unui bărbat care distribuia pliante în cutiile poștale. În Uniunea Europeană, 23% dintre lucrători sunt expuși la temperaturi ridicate pentru cel puțin un sfert din timpul lor de muncă, un procent care crește la 36% în sectoarele agriculturii și industriei și la 38% în construcții. Cu toate acestea, doar câteva țări europene au o legislație destinată protejării lucrătorilor în timpul valurilor de căldură, cu variații mari de la stat la stat. Potrivit sindicatelor afiliate la CES, angajații belgieni, ale căror locuri de muncă sunt solicitante din punct de vedere fizic, nu pot lucra când temperatura depășește 22 de grade Celsius. Limita este stabilită cu 5 grade Celsius mai mare în Ungaria pentru același tip de muncă, în timp ce Slovenia limitează temperatura la 28 de grade Celsius la toate locurile de muncă. Ori, potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, temperatura optimă de lucru este între 16 și 24 de grade Celsius. Valul de căldură care a lovit Europa de vest la jumătatea lunii iulie a provocat moartea peste 500 de persoane în Spania și a doborât numeroase recorduri de temperatură în Franța, Regatul Unit și Danemarca. Înmulțirea valurilor de căldură este o consecință directă a crizei climatice, potrivit oamenilor de știință, emisiile de gaze cu efect de seră, crescând atât ca intensitate, cât și ca durată și frecvență, relatează Digi24.